În acest videoclip voi vorbi despre perea Fade. Avem o pere foarte uzată și o pere mai puțin uzată. În acest videoclip o să vă spun care este diferența și cum le folosesc eu, câteva tipsuri cum să le folosiți și de ce trebuie să țineți cont. Stați cu mine până la final. O să încep cu perea cea mai uzată. Eu folosesc această pere pentru a curăța mașina de tuns, mașina de contur, sculele în general. De aceea ea este foarte uzată. Se uzează ca orice alt lucru. Dacă aș folosi aceeași pere pentru a curăța sculele mele și pentru a îndepărta firele de păr atunci când efectuez un fade, nu mai este confortabil, mai mult te va zgâria. Uite cum procedez eu și sfatul pe care ți-l dau și ție să procedezi la fel. Aici am această pere cea mai uzată, o voi folosi și o voi păstra special doar pentru a-mi curăța sculele. Nu o voi folosi pentru clienți, pentru a curăța scalpul clientului de păr sau orice altceva. Trecem la perea cea mai puțin uzată. De ce zic mai puțin uzată? Că se uzează și aceasta atunci când mai tundem din ea cu trimmerul sau cu mașina, de aceea zic că se mai uzează. Dar în special atunci când o încercați pe scalpul vostru sau pe client, este mult mai fină și așa trebuie să fie. Clientul nostru trebuie să se simtă confortabil, nu trebuie să-i creăm niciun disconfort. Sfatul meu, aveți o pere special pentru fade, pentru a curăța scalpul clientului de păr și cealaltă pere pentru a curăța mașinile de tuns, toate sculele voastre. Acesta a fost videoclipul meu de astăzi. Dacă ți-a fost de folos aceste informații, nu uita să dai un like, un share sau să te abonezi aici la canalul meu, m-ar ajuta foarte mult. Până data viitoare, stai aproape!